Salutare, dragii mei, și bine v-am regăsit cu o nouă colecție de petarde pe sezonul 2024-2025. Începem cu un set de banane 2023, astea albastre, un set de Thunder X, 15 pachete de Piccolo, 2 pachete de Wolf 1, 1 gram, categoria pe 1, de la Fire Show, foarte calitative, au fitilul gros, 2 pachete. Continuăm cu 2 pachete de Wolf 2, 2 grame pe bucată, de la Fire Show, apărut în 2023. Ceva mai nou, Crazy Robots, categoria pe 1, sunt făcute de cei de la Triplex și au 2 grame pe bucată. În continuare avem Killer Bulldog, tot de la Triplex. Acestea sunt noi, nu le-am mai văzut, sunt 20 în cutie, cam așa arată. Și tot 2 grame pe bucată, producător Arpi. Continuăm cu un pachet de FS5 de la Fire Show, 2 grame pe bucată, foarte calitative, au fitilul gros, sunt măricele, au și capac, calitatea aș pune cuvântul. Continuăm cu 2 pachete de Corsar mare cu un foc, varianta cea veche, la fel și cu 2 pachete de Corsar cu 3 focuri. Și acum cu ceva mai nou, un pachet de Troll de la Fire Show. Acestea sunt 40 pe bucată, an de producție 2023. Chiar dacă și Trollul Dogul și Fire Show au aceeași gramaj, Dogul la verificare e și cu gramaj mai mare, având 0,7 și pe cutie scrie care 0,5. Astea din 2023, de anul trecut. Pentru că acestea de anul ăsta au ieșit cu mai puțin la verificare la gramaj, sunt aproape identice, mărimea e la fel, culoarea e la fel, numai că și-o schimba numele și cutia. Este una mai ușor de aplicat. În continuare, 2 pachete de FS3 de la Fire Show, an de fabricație 2023, 1,8 grame pe bucată. Astea mi se pare că nu au flamă în fitil. Avem un asortiment de Vulcan Happy Family, încă nu le-am desfăcut. Puteți să le vedeți testul pe pagina de YouTube a celor de la Pyro King, la toate celor acești vulcani. Sunt 9 vulcani, fiecare având efecte diferite de crackling și tot așa. Avem 2 seturi de Doom Boom de astea noi de la Fire Show, apărute anul acesta, care au 0,8 grame pe bucată și sunt 30 în pachet. Scuzați dacă acestea au flamă verde în fitil ca celelalte de la Classic. În continuare avem un set de vulcanaști Starfire de la Fire Show. Sunt 12 în cutie, dacă nu mă înșel, și da, sunt apărute anul ăsta. Au 5 grame pe bucată. În continuare am primit ca cadou de la cei de la Pyro King un set de Super Alibaba. Sunt de anul trecut și au 0,24 grame pe bucată. În continuare avem un set de banane de astea noi din 2024 cu 3 efecte, galben, albastru și asta neagră. Și mai avem stickere, era Pyro King, care le primim la comandă. Să nu uităm de bricheta care a și aceasta la comandă, brichetă antivânt cu Pyro King pe ea.